e ca eu acum sunt aici. Привязанность к высшему своему я. Tu cum ai ajuns la momentul ăsta să faci ce aici faci? Полное развитие этого дара, он произошел к 12 где-то. E ca oamenii care nu acceptă din partea ta niciun sfat. Cum ei reacționează? Doar așa pot să înveți. Doar așa merit să treci. Asta nu ți le dă Dumnezeu. Создатель – это дающий любовь и прощающий, не хотя ничего взамен. Fion, tare vroiam să vii la emisiune și azi mă bucur tare mult să te avem alături în emisiunea Secret 21, emisiune, podcast care are la baza dezvoltarea și evoluția spirituală, vindecare, psihologie, științe oculte, de ce nu, și cum noi evoluăm și ne dezvoltăm, cum creștem spiritual spre a fi fericiți, a ne găsi bucuria sufletului. Eu tot am plăcere vin aici și încă o dată să te mai văd pe tine, așa o persoană tare deosebită și minunată. Mulțumesc tare mult. Eu am vrut ca tu să te prezinți oamenilor ca să înțeleagă cu cine vorbim. Eu știu că tu ești parapsiholog, dar de fapt ce înseamnă asta? Parapsiholog sau parapsihologie sunt legate două lucruri dintre psihologie și ceva mai mult. Adică eu mă socot pe mine ca o persoană care așa au creat-o creatorul, care poate lucrurile să le vadă o leacă mai altfel ca restul oamenilor, la nivel de energie, la nivel de posibilitate de a prevede niște lucruri mai înainte sau niște lucruri care au fost sau niște lucruri mai adânc care se află înăuntru oamenilor. Din punctul de vedere de ce parapsihologie, din cauza că totodată poți să spui că în orice sesiune sau întâlnire cu un oarecare client sau o persoană bolnavă care o ai la tine, nu e doar o discuție dintre doi oameni, dar tu te implici totodată și în energia lui, și în psihologia lui și te scufunzi în adâncurile, corect spus, a vibrațiilor energetice prin care eu le citesc prin darul sau harul sau cum vrei poți să le denumești, din ce cauză poate fi în soartă oarecare situații sau cum poate schimba situația care se află sau înspre ce evoluează sistema de astăzi care tu ai realizat-o pentru viitorul tău și cum poți sau să-l schimbi sau să-l faci ca să fie mai bun. Asta e lucru de parapsihologie și lucrarea energiei astea lucrează la nivelul de, cum să zic așa mai corect, eu în limба русская mai bine, я могу выражаться лучше на русском, это как бы ты входишь в ауру и в сознание человека, потому что человек это не просто энергетическое поле, он еще имеет информационную поле, которая находится выше, чем тело и чем аура. И вот у меня есть доступ подключаться к его энергии, к его высшему я, и через это читать эту информацию, и тогда после этого мы можем уже работать с психологией. Или какими-то техниками, или какими-то возможностями для того, чтобы в человека пробудить какую-то личность, или в том же субличность, или состояние его души, или состояние его высшего я, или связано с тем, что он, можно сказать, притяжение или, наоборот, отвлечение какой-то энергии или какой-то личности, которая ему мешает развиваться или достичь какой-то цель в этом мире. Super. Eu mai scurt am intrat așa de deep, știi, de profund în ceea ce tu ai spus și la mine deodată a apărut așa o chestie, că eu știu că informația poate fi citită, normal că din aură, dar și există chakra 8, noi toți le știm peste 7, dar de chakra 8 care se află, după cum am
citit eu, la 60 cm deasupra capului. Și la fiecare e diferită, depinde cât de evoluată e persoana. Și eu m-am băgat în informații ca să citesc, fiindcă eu tot sunt tare pasionată și implicată în anumite tehnici, spun, sau terapii, pe care și tu le faci într-un mod deosebit, eu le fac în alt mod, fiindcă noi toți suntem diferiți și avem structura, carisma sau modul lui de a aborda lucrurile. Și mă gândeam așa, e ca eu acum sunt aici. Clientul tău în podcast. Tu și poți citi despre mine. Ceva și trebuie de genul că nu taman, ceva și eu aș vrea tare să știu că sunt curioasă, Doamne, nu știu cum, știi? Dar așa aparent, da, e că tu mă vezi și poți spui despre mine. Ok, eu te văd nu pentru prima dată, te-am mai văzut o leacă mai înainte odată și din punctul de vedere care aici și acum ne aflăm, eu pot să spun un lucru foarte important, că ești foarte frumoasă, ești tare deosebită, dar ceea ce să spunem la nivel energetic, eu foarte bine văd că tu ești conectată însuși singură cu ceva mai sus decât tine ca personal. Adică eu îi spun привязанность к высшему своему «я». Оно у нас у всех есть, но не все контактируют с этой энергией. Почему? Потому что они родились в этом мире лишь только находиться в какой-то роли. Роль человека, который здесь и сейчас осознает какие-то процессы здесь на земном уровне. А по тебе я очень, очень явно вижу, что ты находишься на канале. По тебе это чувствуется, поэтому я вижу, что ты реально обладаешь своей формой энергии, через которую ты отдача. Отдача, которую должна отдать здесь, в этом мире, здесь и сейчас, какую-то программу. Эта программа работает на людей для того, чтобы люди достигли, и, может быть, они на каком-то уровне считают, что они получают здоровье, но это маленькая часть из того, что они получают. Потому что здоровье – это проблема, блок, можно сказать. А на самом деле ты им передаешь несознательно, на основе своей поточности, можно сказать, ты им передаешь информацию, ради чего они существуют и живут здесь. А как человек, я знаю, что ты на самом деле очень открытая личность, иногда даже очень инфантильная, часто чрезмерно любопытная, и это иногда тебе мешает самой где-то в какие-то дела свои, но самое главное, что ты очень позитивная личность, вот эта энергия, от которой от тебя, это сияние, можно сказать, вот благодаря нее люди от тебя получают излечение, они получают легкость, потому что техники, их много, и многие люди могут изучать эти техники, и все могут это попробовать, и у всех будет какой-то результат. Но не каждый может быть мастером. Почему? Не каждый находится на канале. Я говорю, как канал. Когда он находится в контакте с своим высшим «я». Ну, сейчас это модно говорить, высшее «я». Dar mai bine spus... Da, eu tot zic că la modă tare. Да, высшее «я», там, я не знаю, что я постиг божественное. Iubirea supremă. Ok, dar eu spun că asta cu adevărat este când tu ești mai mult decât 80% în personalitatea ta energetică. Pentru că majoritatea sunt la 60% în personalitatea самосознания своей энергии, лучше сказано. А вот есть особенные люди, которые они или родились, один из них это я, родился такой, а есть, которые достигли это развития через какие-то практики. А есть другие, которые через сложности, очень часто сложности, жизненные испытания, боли, страдания, разочарования, и они это переработали, и они осознали эту мощь своей энергии, и эта энергия, они начинают ей отдавать в этом мире, отдавать должное для того, чтобы себя почувствовать хорошо, потому что я уверена, что ты после каждой своей процедуры, одно, что ты очень уставшая, переутомленная, но ты
ты чувствуешь радость. Да, и радость непонятная. Эта радость, почему она появляется? Потому что я же на самом деле, да, я сделал доброе дело, все хорошо, уже привыкаешь, как доктор, привычка, а это у тебя не будет заканчиваться, потому что ты будешь отдавать то, что ты должна отдать, и когда вот человек отдает свой долг, он чувствует радость, что он отдал долг. Так и ты даешь часто свой долг, эту энергетическую поле людям для того, чтобы люди получили самоутверждение, во-первых, что они получили что-то на уровне материального, то, что они чувствуют, когда ты нажимаешь, или когда ты им объясняешь, а на другом уровне, что называется душа, или дух, или энергия, или как хочешь, можешь определять это, они начинают чувствовать какую-то гармонизацию, которая им дает смысл своего существования в этом мире, и начинает по чуть-чуть изменяться что-то у них в голове. Пришел языка винит Бог, что до салваки сосудусом. Он один до пречиска свій. Da, adică nu poate să ducă nici schimbat. Da, sau venit, eu recunosc, am singur personal în viață și întâlniri că sunt clienți care intră și eu vorbesc cu dâns și mie așa îmi pare că atât de simplu vorbesc cu lucruri și le lămuresc, dar omul a intrat și eu am văzut că unchiul lui sticlul a intrat și sticlul și-a dus și mie pur și simplu îmi pare rău, știi, că i-am încercat să-i dau, dar el nu aude. Și atunci eu înțeleg că nu-i momentul, știm, pe dânsul cineva l-a convertat, l-a convins sau i-a spus că du-te că acolo i-am găsit răspunsurile și el vine și pentru любопытство, как говорится. Da. Și el intră, de el nu înțelege nimic și trece și pe trece câțiva ani, 5, 6 și apoi iar vine și spune, nu cum eu atunci nu am înțeles. Atunci nu a auzit, da. că nu a fost momentul. Да. Și asta e foarte bine. Это не было время, не было час, и еще не было позволено, как говорю, начальник. Он всегда все решает, и только через его позволение все решения. Tare interesant. Da, iar tu cum ai ajuns la momentul ăsta să faci ce aici faci? Ok. Идея, как я достиг это состояние, чтобы это делать и работать, это было неожиданно. Это все произошло, когда мне было где-то 15. На самом деле полное развитие этого дара, он произошел к 12 где-то. Но в 15 было как проявление моей личности тем, что я стал слышать. Я ясновидящий, я яснослышащий, я стал слышать, что происходит у каких-то людей. Конечно, я думал, что у меня крыша идет. Потому что я был... Ca de obicei, когда ruist, atât cred că... Da. Cred că... Eu spun și trebuie la psihiatru, ca și cum. Ok, eu spun că așa cum este, că eu personal am crezut că la mine se duce și... acoperișul se duce pe o parte, pentru că mie vine o oarecare informație foarte groaznică, și eu trebuie să mă apropii să-i spun cuiva informația asta care era alături de mine și trebuie să trec peste mine, că eu nu înțelegeam, eu mint sau la mine și nu mă putem mișca din loc până când nu o să fac lucrul ăsta. M-am convins și am trecut peste mine, m-am apropiat de Doamnă, i-am zis informația, sigur că m-am dus la o parte, mult timp am fugit de locul și la unde găsea Doamna cu tare, să nu mă întâlnesc cu dânsa, să dau ochii ca să-mi fie rușine, că am mințit-o și zic că eu om tâmpit, că eu atunci mă ocupam cu tot cu altă afacere, eu eram vânzător de haine. Și totodată eram venit nu de mult timp, de vreo 2 ani de zile din mănăstire, că eu am fost vreo 2 ani în mănăstire și după asta întâmplător noi ne-am întâlnit cu ea într-un loc la care Doamna s-a oprechit de mine și m-a cuprins și plângea și emoționa, dar în locul acela erau mai mulți oameni care mă cunoșteau pe mine mai bine, la care oamenii și ea nu înțelegeau ce se întâmplă, ea mi-a mulțumit, mi-a pus niște bani, țin minte că aveam așa o geantă din față, asta a fost foarte de mult, și oamenii au început să apropie de mine, zic, dar zi Fion, de unde, de cum? Nu, de unde și cum? Atunci a venit informația pentru prima dată, eu sunt că nu știam. Și oamenii întindeau, nu știu din ce cauză, mâna și eu apucam de mână și în timpul ăsta vine informația. Cred că trebuie ceva, dar așa s-a pornit una în alta și eu deodată dădem doar informație. Sigur că peste vreo 5-6 ani, eu am devenit de acum sigur că vedetă, că eu dintr-o mașină în alta, dintr-un oficiu în alta, de la un șef la altul, peste un timp oarecare în mine au început foarte multe întrebări între bine și rău, din punctul de vedere că în cap era religie, care mulți ani m-a dominat sub formal ortodox,
diavolul, Dumnezeu, rău, bine și sigur că religia asta nu recunoaște oamenii ăștia și oamenii ăștia toți sunt împotriva lui Dumnezeu. Ca și cum sunt văzuți într-o formă neagră. Da, sub umbră, în umbră. Și singur cu mine conflictam că asta e de la Dumnezeu sau nu e de la Dumnezeu și am început singur să mă scufund tare adânc în toate lucrurile astea până am cunoscut mai adânc chiar pe Dumnezeu. Стал чувствовать, что означает больше божественное, то, о чем люди говорят по-разному. Но на самом деле божественное – это на самом деле полная энергия везде и во всем, и она полная любовь, она бесконечное прощение, и каждый человек, какой он есть, он соткан Создателем, и это самые идеальные его проекты, и им нужно восхищаться. И когда у меня пришла вот эта информация свыше, что нет на Земле на самом деле никакое зло, которое может управлять человеком, потому что человек – это часть Бога, лишь просто может сам человек позволить темным силам управлять им, потому что эти темные силы имеют свою миссию на земле, как говорится. Лишь только тогда, когда человек позволяет, они начинают... Тогда я понял, что зависит, что ты хочешь в этом мире привести. Если ты эту энергию захочешь использовать во зло, конечно, ты можешь уничтожить и делать зло, и быть разрушителем, потому что мир создан такой, разрушение и творение. Я тогда выбрал быть в своем смысле понимания творцом. А если я творец, я должен отдать людям, отдать им то, что, в чем они нуждаются. Тогда я стал заниматься лечениями. Я стал заниматься, первая часть моего познания, это был экзорцизм, изгонение бесов из людей, потому что во мне было такое, что я хотел... Poți spui asta, e ca numai asta în limba română, ca unii oameni poate eu tot n-am înțeles, e ca... Exorcism. Adică ca și cum izgonirea demonilor din oameni. Da. Adică sunt oameni care îți dominați de oarecare spirite sau energii. Da, asta cu voia lor sau fără de voia lor? Sigur că tot se întâmplă cu voia lor. Serios? Foarte adevărat, din punct și al de vedere că omul prin comportamentul și gândirea și negativul care îl poartă înăuntru energiei sale și disbalansul lui sufletesc permite ca oarecare energie din afară, demonistică, sau e poate să fie și o leavră și orice lucru negativ, ca un, mai spun, blestem, asta e energie. Poate să fie ca și cum e ca blestemul de la cineva, să-l atașe pe dânsul energetic negativ. Asta e o energie. Știi, eu pot să dau așa o leacă mai popular. Energia, foarte mult, dacă s-o e negativă sau chiar și pozitivă, e ca o apă. Sau de energia negativă e ca stuchitul. Da, tu l-ai făcut și l-ai scuipat. L-ai scuipat pe om și el s-a lipit. Sunt două variante. Tu te speli în fiecare seară și o iei de pe tine. Dar dacă tu nu te speli, e rămâne și mai adaugă de la alții. Adaugă și dacă tu trăiești într-o viață murdară și singur ești tot rău, se încarcă. Și să faci ca personalitate. Și cu timpul se transformă ca spirit. Și când este ca o bubă, ca gnoi, în afara noastră, dacă vrei și ai putere de a vedea, vezi de jur împrejurul tău că sunt foarte multe spirite pierdute, negre, care lor le trebuie să hrănească cu ceva. Им нужна energia. Și ele văzând la tine asta, ele vin să hrănească de aici. Și ele găsesc în tine că tu ești tamam bun pentru dânsi că tu îl hrănești. Cu ce că tu ești tare negativ, numai la gânduri rele te gândești că tata și rău, că să mor de cancer, că eu am o problemă mare, că nici o chemărie îmi face. Și ea îi доверяешь Создателю, тогда эти сущности начинают... Я ca în mașină am adus aminte de un caz, am avut o fată la terapie și a venit, avea un chist mare, chiar nu ți-am minte precis miomă sau chist. În orice caz era o structură cancerogenă. Și ea vinea și spunea tot timpul că ei făcut, că eu au fost la toate mănăstirile, că ești precis că o blestemat-o, nu știu cine acolo. Și ea ținea una și bună, de vreo 3-4 ori a venit la mine, dar tot că ținea una și bună și chiar dacă îi explicam, știi,
Că asta tu alimentezi de genul bucățica și aia în tine, că tu trebuie să ierți, chiar ți-o făcut sau nu ți-o făcut, sau știi cum mai sunt oameni care transmit o formă gând, că forma gând e tare important, doar tot are energie. Și dacă e crede că e așa, apa așa și este, de gen că nu numai că cu închipuirea, dar dacă e crede și alimentează gândul și ala, înseamnă că ei nu îi se diminua din dimensiunea la miom așa e. Foarte corect. O să zic așa un lucru, cred că pentru tine și că tu mai mult știi de acum, dar mai mult pentru toată lumea. O întrebare. În cine crezi tu? Eu cred în Dumnezeu. Foarte corect. Ai răspuns care mi-a răspuns, cred că acum tăți în Dumnezeu. А когда ты говоришь, что ты веришь, что тебе сделали колдовство, ты веришь в колдовство. Adică tu energia aceea o transformi în Dumnezeu. Pur și simplu nu se numește Dumnezeu, dar se numește vrajă. Vraja are o asociație cu boală. Boala are o asociație cu moartea. Și moartea are o asociație cu iadul. Iadul e legat cu demonii și demonii sunt legați cu tine. Și atunci orice și are asemănare lui Dumnezeu ăsta, cum mai spune, sau egregorul ăsta, el are dreptul de a stăpâni cu tine. Precum tu ai spus, eu cred în Dumnezeu. Și dacă tu crezi în Dumnezeu tău și Dumnezeu tău reprezintă dragoste și fericire, adică el are dreptul să domineze cu tine, să-ți dăruiască dragoste, fericire, sănătate, împlinire, realizare, lucrurile cele mai frumoase. Dacă tu crezi în alt Dumnezeu, pur și simplu nu-i zici Dumnezeu, că e cuvânt până la urmă și asta, că noi nu știm cum să-l numim, univers, Dumnezeu sau cum vrei, dar crezi în asta se întâmplă. De atâta, eu acum, în ultimii ani, eu foarte mult timp n-am primit oameni, am făcut am închis ca o curățire, dar nu corect spus o curățire, dar știi cum, eu m-am adâncit, mai adânc să cunosc cum lucrează cu adevărat energia ca să nu afectăm omul din neștiința noastră și din orgoliu personal. Și adâncindu-mă în formulele sortale a oamenilor de ani de zile, eu am înțeles un lucru, că soarta omului se poate schimba în fiecare secundă. Da. Și atunci profesia mea de a vedea sau de a auzi e sub semnul întrebării. Adică, cum poți tu să prezici ce va fi? Da, eu pot să fac un show, s-ar spune. Tu ai intrat în cabinet la mine, eu să-ți povestesc absolut tot ce a fost. Pot să-ți povestesc absolut ce este astăzi, emoțiile tale și ce va fi. Și mult ca precis, cu parte din tot ce va fi, dacă tu nu te vei schimbi absolut deloc, rămâi așa care ești, fix așa va fi. Și asta, e bine, o să spun de rău absolut cum a fi situația în viața ta. Dar dacă tu cu omul lucrezi și asupra lui el vrea să schimbi ceva în el și el crește, soarta îi se schimbă și se schimbă dintre atâtea clori, dintr-o formă în alta, că eu rămân de ani de zile pur și simplu portret. Și am clienți care au crescut, care au imigrat dintr-o formă în alta, mai sus, și am clienți care au imigrat mai jos. Și eu îi dau întrebarea, eu discut cu dâns și eu fac ca o formă de psihologie, discutăm, intrăm în cap din și unde și l-a adus la formatul ăsta și la starele astea și sigur că un lucru, credința, în ce crede el. Și în ultimii ani, eu sigur că am început să implementez în afară de ceea că eu lucrez ca om care vede lucruri mai multe sau le aude, mai mult implementez în lucrările mele de a lucra cu omul ca să poată schimba. Da, eu am intrat la mine în cabinet, eu îl conving unde el a intrat, prin ce putere eu am și cu ce putere fac omul rămâne trăsnit de unde o nimerit și apoi spun, băi, dar tu doar pentru asta ai venit?
Dacă vrei așa... Să mai demonstrezi show-uri, eu îți fac show-uri de astea, dar ele nu schimbă nimic. Da. Pentru că când tu vii la așa un om ca mine, da, tu poți să afli lucrurile cele care au fost să rămâi, de unde el știe, da. Și apoi spunem și ei și se întâmplă și el spune, wow, și interesant, da, așa și este. Și apoi tu îi spui și va fi și el zice, wow, și interesant. Și atât, și el zice, da, Ion, și cum să fac să ajung acolo? Și spun, da, nici cum. Și că tu ai venit și eu ți-am povestit, tu doar te-ai uitat printr-o fereastră și ai văzut un film de scurtă durată, care e mult mai precis, 90% că așa va fi, dar nimic nu se poate schimbi dacă nu se schimbi pe tine. Dar e foarte important să încerci să schimbi dacă nu-ți place ceva din ce ți-am spus eu sau de ce se întâmplă cu tine sau prin etogul care eu la sfârșit l-am spus, încearcă să schimbi. Și eu lor le spun, încercați, lucrați. Eu nu du-te trămăți să bați mătănii de dimineață până seara. Eu doar îți spun seara când te culci, încearcă să vorbești cu dânsul. Dar poți nu spui rugăciuni. Да. Pur și simplu vorbești. Да. Поговори с своим Создателем. Он внутри тебя. Он вокруг тебя и во всех твоих друзей, в твоем ребенке, в твоем муже. И увидь даже в твоих врагов. Увидь, что внутри там есть Бог. И если ты дашь внимание божественной стороны, тогда эти люди начнут тебе давать энергию. И не плохую, а хорошую. Потому что ты хорошо смотришь, ты хорошо желаешь. И это все начинает работать в твою сторону, во благо для тебя. Tare puternică asta, tu știi, ea ca eu azi mergem în mașină, venim încoace, mergem în mașină, nu conducem mașina și la un moment dat am spus o chestie de iertare. Te rog, Doamne, iartă din numele meu și a rodului meu, iartă-i pe toți pe care nu i-am iertat și iartă-ne pe noi dacă am făcut rău cu gândul, cu fapta sau din știință sau din neștiință. Și am început pur și simplu să simt cum la mine și în picioare și în mâini erau furnicături. Știi, ca un fel de frig, e ca senzația asta. Și eu am înțeles eu și până acum am înțeles cât e de puternic e ca rugăciunea, discuția asta cu Dumnezeu, fiindcă în fiecare seară, eu când mă duc la culcare, eu zic mulțumesc, Doamne, că îmi dai tot și îmi dai informații, îmi dai bucurie, mă înconjuri cu oameni buni, ne aduci evenimente bune, da? Și mulțumesc și dă-i și la alții, măcar cât ne-ai dat nie, știi? Adică și când spui altor oameni lucrul ăsta, ei se uită la tine ca la tablou. De gen că parcă tu faci show-uri, știi, că tu spui. Dar asta doar nu e o chestie de dragul spusului. Doar asta trebuie să o simți pe tine. Apoi ea ca, de exemplu, tu îi spui cuiva. El cum e ca oamenii care nu acceptă din partea ta niciun sfat. Cum ei reacționează? Uite, eu să spunem un lucru în privința iertării. Între Dumnezeu și om. Каждый человек должен понять, что Господь его простил уже тогда, когда он уже согрешил. Adică iertarea deodată. Iertarea fiecare om o are tot timpul. Pentru că Dumnezeu sau Universul sau cum vreați să-l numiți, el e dragoste. Și nu e dragoste cum e la om. E dragoste de continentă și nesfârșită și fără mărime, creierul nostru și mintea noastră nu poate cuprinde așa mare dragoste. Și adică omul deodată iertat. Un lucru ce trebuie să facă omul asta mai mult ca precis, să fie mulțumit. În continuu să mulțumească pentru tot, pentru că formula pe care el trăiește e cea mai frumoasă formulă, chiar dacă el nu conștientizează. Din punctul de vedere că fiecare om în viața asta vine din mai multe vieți, nu din una. Adică dacă voi credeți că ați murit și ați vă duceți în iad și ați stați în iad și din iad nu ați ieșit și ați vă duceți, sau dacă ați ieșit, ați vă duceți în rai și aici s-o terminat și ați ieșit sfinți, vă greșiți amarnic, cu părere de rău. Adică vă spun că
mult ca precis că fiecare din voi puteți vă duceți în iad și fiecare din voi puteți vă duceți în rai. Dar mult nu ați stați acolo, nici acolo, pentru că peste un timp ați trebuia să veniți înapoi tot aici. Aici sau în alt format și la un alt nivel de construcție de viață. Adică azi v-ați născut poate într-o familie de alcoolici, mâine v-ați născut sau data viitoare vă nașteți într-o familie de multimiliardari, altă dată în familie de regi, în altă parte vă numeriți la o mamă prostituată și multe istorii de astea care îți dai întrebarea, pentru ce? Cum pentru ce? Doar așa poți să înveți. Doar așa meriți să treci. Asta nu se le dă Dumnezeu. Dar asta ca și cum ies că, ia ca tu te naști, tot te reîncarnezi și înveți tot așa, ca până la urmă tot să atingi iubirea necondiționată. Corect, foarte corect. Asta și vrem să spun. Достичь любовь без обратки. Потому что Создатель – это дающий любовь и прощающий, не хотя ничего взамен. Но мы должны научиться быть благодарны не просто словесно, а изнутри. Если человек это осознает, то тогда к тебе будет приходить все, и ты будешь все ощущать и чувствовать. А когда внутри нету благодарности, и внутри нет гармонии, и тогда внутри появляется конфликт, а конфликт рождает недоверие, а недоверие рождает сомнение, а сомнение рождает разрушение, тогда в нашей жизни начинают происходить странные вещи, потому что мы это просим. Вы, если бы поняли, что Создатель – это как ребенок, потому что лишь только ребенок может любить так. Он не может понять, что плохо и хорошо. В нашем mire есть плохо и хорошо, a în dimensiunea Creatorului intră atât de înaltă că el nu vede sau nu poate să vadă rău și binele. Pentru că noi l-am creat rău și binele atunci când am venit aici pe pământ pentru prima dată. Și în capul nostru se desface, creierul nostru e făcut dintre două părți. De atâta și este în noi doi ochi, dualismul ăsta. Dacă nu ar exista el, noi nu ne-am dezvoltat. Noi pur și simplu înșine niște și atât. Și bine, îmi pare că e mai mult ca omul azi. Pentru că omul, în ultimul timp, eu îți spun din punctul meu profesional, care lucrez, putem spune că am și 27-28 de ani, ca în ultimii 7-10 ani să văd oameni într-atât de goi înăuntru, nu am văzut niciodată. Și eu am văzut... De ce crezi că e așa? Asta e pandemie de a pierde sufletele. Pentru că oamenii au început că nu că să creadă, dar să fie nemulțumiți absolut de nimic. Oamenii au devenit, nu mai cred în nimic și sunt prostiți singuri de creierul lor. Adică они настолько стали искать легкие пути для того, чтобы жить лишь чисто как потребитель, потому что чрезмерно внутри пробужденное эго, и это удовольствие считает, что eu, și eu sunt Dumnezeu, foarte corect, tu ești o parte din Dumnezeu, da, nu ești Dumnezeu, dragul meu prieten. Și într-atât au dominat întrânsii spiritele astea și emoțiile astea de egoism, că egoismul ăsta stânge lumina dinăuntru. Da. Și ei sunt oameni foarte interesanți și bine aranjați în lumea materială. Da. Dar cel mai strașnic, că ei când odată și odată se prăbușesc, că все должно быть в гармонии. Также и в духовном mire, pentru că știu și de ăștia care așa de bine dezvoltați, energetic și ați duși la Boże посвящение în astral, dar materialul e foarte departe și la un moment se ruinează, se iese din minți sau ajunge la așa o stare că intră în это называется духовный кризис. И в духовном кризисе они теряют веру и превращаются тоже в какие-то зомби. И это тоже нехорошо. Dacă sunteți aici și aliniați. Da, în lumea materială, trebuie să fiți în armonie între lumea materială și spirituală. Trebuie să o armonie. Și o armonie nu de joc teatral cu oamenii
Fiecare a doilea я на пятом уровне развития, а я вижу, а со мной говорят ангелы-хранители, а тот не знаю с кем, eu stau și zic, Doamne, dar eu cine Da. Eu nu știu cine să iau până la urmă. Și ești tu, fiu. Eu sunt aferist. Cred. Eu real, că eu nu văd îngerii, așa cum văd mulți în ultimul timp. Eu nu-i văd așa să meargă pe drum. Și eu nu stau cu piatea uровень, шестая уровень, восьмая развитие, nu știu câte acolo, așa teorii și așa mult. Dacă ea ca fix asta vroiam, am să spun. Că în ultimul timp am văzut tot mai multe persoane Doamne, care spun tot timpul ea ca așa, că ei sunt în vindecare, că tătă e, cum se numește, prelucrare. Tătă e, în limba rusă, cum prelucrarea să fie? Перерабатывают. Da, проработки. Da, проработки. Tot timpul e în проработки. Și în проработки, noi și așa suntem în проработки. Dar numai că nu, știi cum, noi toți avem anumite situații de viață și este atâtea praraботки. Da. Numai că mă refer că s-a dus pe unda aceea de vindecare așa de adâncă, că spune că asta e conștientizare, așa e conștientizare, asta e praraботка, trebuie să sufăr coleacă așa, trebuie, de genul că parcă s-a dus pe unda aceea care nu mă interesează să se bucure, să cânte un cântec în baie. Da, să, nu știu, să fac un ou prăjit și să bucuri că îl mănâncă sau să duc să primbli, nu știu, să așeze pe un scaun în parc și pur și simplu să mănânci răsărită. De exemplu, că asta tot e bucurie, știi, până la urmă. Foarte corect. Dar de genul că tot timpul spune că eu am avut așa niște conștientizări, așa de adânc au fost și profund și nu știu mai cum și între ea, ca cum ai spus tu, pe unda jertfei. Că tot nu-i merge de atâta că ei în prelucrare, ei în praraботcă, ei nu știu ce, și eu stau și mă uit și zic, păi dacă n-am mai avut și eu în viața mea praraботки, dar numai că nici nu știam că sunt praraботки, și până la urmă am eu o chestie iubită și ești tu fără de istoria ta, că tu ai și nimeni, în sens că nu e interesant la nimeni să te asculti pe tine, că ai venit și ești Malvina sau ești nu știu mai cum, și tu îi spui concret, cine ești tu, dar îi spune că, ei da, la mine tot a fost normal în viață și e cam vreau leac să mă relaxez, de exemplu, știi? Și te uiți la dânsa și zici, ei, nu prea interesant despre tine nică, știi? Adică parcă caut tăți drame, și noi tăți le-am avut dramele astea. Adică cât e de, nici nu știu, nu corect sau incorect, dar cum tu vezi situația asta? E ca din punct de vedere la un om, da? Ca să-i meargă bine viața și să fie aliniat spiritual și material, cum să iasă el din fluxul ăsta de pretare în astral și în vindecare, Doamne ferește, și din fluxul ăsta care e pre-material, de numai și ne-ai spus că ego-ul ăsta și tot e material, dar e ca din astral. Că e tendință și câteodată pur și simplu nici nu că s-e epuizat și îmi vine să, știi cum, da, există la mine iubire de condiționat și nu-mi place să ieși, dar câteodată îmi vine să-i zic, trezește-le cu țică și du-te pur și simplu să învață un curs și fă ceva în viața asta, nu sta numai acolo în rugăciuni și în astral. Uite, ăștia eu le spun că este jertfe, jertfe sau mucenici. Da, mucenici. De la ea ca e și aici sunt la... Și ori să fie cândva odată sfinți, dar asta nu o să fie niciodată, pentru că ei și-au ales să fie chinuiți și sfinții asta e fericire și dragoste, dragoste necontenită, în continuu spune, și dragoste știi ce înseamnă? Când omul e fericit. Așa pur și simplu. Când omul pur și simplu e fericit. Chiar dacă e obosit, tot e fericit. Da, el e fericit că el e acasă, el e fericit că el e în păduri. El e fericit că el e în mănăstire. El e fericit că el e la mare. El e fericit că el e cu amanta lui în pat. Da? Asta tot e dragoste în felul lui. Da, noi nu putem pe om să-l judecăm pentru viața care el are. Asta e, cum spune Vizdiemot, karma. Asta e soarta. Soarta are niște legături prin care el trebuie să treacă. Și pe urmă pentru asta, cum zici, plătește. Dar noi nu trebuie să ne oprim într-o emoție care poate pe noi să ne oprească aici. Noi mergem de fiecare dată mai departe. În așa situație, că am avut așa oameni, și nu doar duhovnii, cum s-ar spune asta, prosvetlenii, am avut și oameni care, foarte materialiști, care au ajuns la momentul de a fi jertfă. Și pentru asta este o practică tare afigenă. Ei se numește Cimarron.
Слышала про нее или нет? Da, da. Ei pur și simplu sumăședșea și ei te scoate din realitate. E că, de exemplu, o oarecare prieten de-a mea tare era într-o depresie adâncă și toate бессмысленно, și nici n-ai что, și все попробовала, и все бессмысленно. Și eu zic, ok, Fiona, veniți să mă ajut. Zic, ok, noi să facem, desensibilizăm emoția asta negativă din nuntă, că vreau să mor și tot e tare strașnic, și tot e все бессмысленно, все ужасно. Zic, da, avem de făcut o lucrare mai importantă ca tăte. Deci, dar trebuie să mergi, draga mea, că n-ai încotro. Deci ce trebuie să facem? Zic, noi trebuie, tu ai acasă, zic, utiuc. Și zic, data pentru și zic, avem așa у нас такая задача. Мы берем утюг și ne ducem în cel mai крутой ресторан. Мы берем свой утюг и заходим и говорим, здравствуйте, мои друзья, я хочу самую дорогую вкусную еду, если можно, если у вас есть что-то вкусное для моей собачки. Să uită la tine chelnerul, că ești nenormală, dar tu ești nenormală, tu ai intrat în fază că tu ești normal, dar îți pui nuntă așa o idee, tu trebuie să fii foarte serioasă și starea asta așa o păstrezi 20 de minute și pe urmă ieși, spune și utiucul ăsta pe în parc și mergi cu utiucul ăsta așa îl duci de provod, așa, toți oamenii îmblă cu câinile, dar tu cu utiucul și încerci să te gândești la toată viața ta, naskолько ты на самом деле можешь быть сумасшедшей, насколько можешь быть счастливă. Tu știi că tare se schimbă tot. Sau, de exemplu, am avut eu prieten, așa am prieten asta, care era așa cu o burtă, era, poți spui că îmi pare că aproape a 9-a lună, și era într-o stare emoțională tare negativă și, Fion, nu știu ce, iar cum zic, ok, zic, vrei să schimbăm situația? Da, vreau, dar și putem să facem, trebuie să facem iară, să lucrăm cu ochii, sau trebuie să sensibilizăm, sau cu energie, și trebuie să facem. Zic, tot e tare simplu, unde oprești mașina, unde, zic, oprești acolo în cafeneaua și acolo este un scaun afară. Și, ok, hai, oprim mașina, dar e așa, pe un Porsche, oprești mașina, zic, ieși mașina, dar e îmbrăcată în pantofi, arătată, короче, девочка на миллион. Și zic, sui pe scaunul și ala după Cimarron și gândește cei mai mari dorință ta care să mă simt Fiona nu într-un păcat singur cu mine. Zic, că eu mă simt împăcat singur cu mine. Și sui, zic, pe scaun și ala strigă, a мне похуй на всех! Fion, cum? Zic, da, de acolo stăteau oameni, bei o cafea, care sui pe mașină. Și în pantofi, așa, o persoană serioasă, cu Porsche, ies și strigă, da! Și deci, я всех люблю, я вас всех люблю. Ies cu niște emoții extraordinare, s-au descărcat absolut tot din trânsa. Fion, dar pe lumea și... Zic, tu ai spus pentru aceia care pe tine te deranjau, ții tot una, și a doilea variant pentru cei care iubești, spus că iubești, tot ai pus în armonie și tot e ok. 30 minute în mașină de a merge mai departe și el spune, Fion, e așa neghine? Deci cum e ghin? Deci așa m-am încărcat, așa am așezat că zbor. Deci, cine știe că ți-o trecut am o minută asta pe lângă mașina mea și m-a văzut și a zis că ei te-o așa din minți, dar mă simt tare ghin. Și foarte bine cu adevărat să simt. Asta după Cimarron. E, pur și simplu, niște tehnici foarte genial. Sau, de exemplu, n-ai bani. Da, e foarte greu, cu bani în cap tău. Că nu-ți bani, tot e rău, a? Duci să-mi cu șerotul? Nu, e greu, nu merge bine. Da, că cred, sigur. Pentru că asta e tot lucrează în privința credinței. E încărcătorul de la telefon, îl pui în розетку și îl pui în portmoneu. Супер! După Cimarron îl pui, ia заряжай свой кошелек, что у меня были много денег. Și trebuie să crezi că el lucrează. El lucrează. De atâta știi cum eu le zic, fă așa. Eu încarc și cardul și portofelul. Ok. Păi că eu, de exemplu, cu oamenii când lucrez, eu lucrez cu puțini tehnici din Cimarron care eu le recunosc, cu puțini tehnici după quantovая fizică, o leac cu una cu alta, cu și ești plus tehnici care le-am primit de sus. Apoi că vezi, știi că tu lucrezi cu tehnicile astea și oamenilor le interesant să audă lucrurile astea. Dar, pe lângă toate este, în compus încă și mai mare, că tu ai studiat tot și e util, înțelegi, și lucrează. Adică oamenii nu înțeleg, tu, de exemplu, la un specialist, să zicem, da? Și el nu vede background-ul din spate. Tot și ai prelucrat tu toate și atele întâmplări și ai văzut că funcționează și pentru tine și încă 1.000.000 de ani de viață anterioară încă și ai mi-ai învățat, știi? Și încă și în viața asta și ai mi-ai făcut și încă câți clienți mulțumiți tu ai, știi? După, cu schimbări bune mă refer. Și apoi vin și se uită cum ai zis portret la tine, știi? Că ceva să-i rezolvi, de parcă ar trebui tu să iei în mână, să-i desenezi acolo 1.000.000 de euro, să-i dai și la dâns viața să schimbi. Focus-mocus, asta e magia. Da.
Да, sigur, eu de tot am. Eu spun, конечно. Во-первых, я долгое время изучал и магию, я изучал все. Мне все было интересно. Da. Și așa. Știu tare mult, toate prostile știu pe față, și buni și rele și care vrei. Dar oamenii vin și spun, Pion, dar se poate făcut cumva așa, că trebuie să meargă tare gine la mine. Zic, ok, zic, spate, zic, da și propui. De el zice, nu știu cât costă, zic, costă doar un lucru. Быть благодарен создателю. Pentru ce ai tu amuc, tu de asta nu ești mulțumit, dar vremea e multă. Да не только что ты сейчас, а благодарен тому, что ты желаешь. Потому что если внутри тебя есть желание тому, чтобы ты имел миллион, это уже говорит, что ты соответствуешь этого миллиона. И если ты будешь благодарен и верить в том, что ты уже его имеешь, и в твоем сознании не будет, как говорит там, мусор, Da. твоя жизнь будет соответствовать этому. И ты должен соответствовать этому миллиону. Кто nu poate să și o bâdlă milionară. Ele sunt, dar ele sunt pe mult timp, nu pe mult timp, pe puțin timp. De atâta tu trebuie înăuntru să fii așa cum îți dorești. Материал trebuie să соответствовать этому материальному миру. И оно не только материально, и духовно. И у тебя должна быть задача. Для чего? Потому что многие говорят, я хочу быть богатой. Окей, ты уверен, что ты хочешь быть богатой? А может быть, ты не хочешь быть богатой, а хочешь быть счастливой? А для того, чтобы ты был счастливый, ты просто должен иметь хорошую жену, которая, находясь возле нее, ты будешь зарабатывать миллионы, потому что ты будешь счастливый. А ты говоришь, что мне нужен миллион. А когда появится миллион, у тебя появятся такие женщины, которые тебя сделают нищим. И ты поймешь, что ты несчастный. Da, tot e legat în viața asta. Trebuie să știi și-ți dorești. Și să înțelegi, dacă să înțelegi și-ți dorești, trebuie să lucrezi cu ceribelul și cu sufletelul și trebuie cu начальnicu, tot timp și contact. Eu cu начальник tot timp comunic. Eu de fiecare dată comunic și discut cu dâns, când într-o mașină, când mă duc la... drept, e ca fix ca la o firmă. Da. Dacă nu lucrezi cu начальnicul tău, nu știi начальnicul de tine. Da. Și tu lucrezi acolo ca scrii și tot 3 palavre, zic, știi? Da, și nu trebuie să și nu, e ca chiar asta e o comparație tare bună, știi? Dacă nu știi nimeni de tine, chiar într-o companie, că tu n-ai curaj, că tu n-ai nu știu și, că tu lucrezi și ți-e frică să deschizi și gura și să-ți arăți și fața, apoi начальnicul nu știe și nu te avansează în funcții. De exemplu, fix așa e și cu Dumnezeu. Dacă tu nu-i mulțumești și el te vede, că Dumnezeu îi vede pe tăți, dar tu măcar, nu știu, adică măcar... Да, spune și vrei, ca la начальникul nostru. Как ты видишь этот мир, сделай в этом мире то, как ты бы хотел, чтобы у тебя было. И тогда к тебе это придет. Соответствуй этому миру. Da, e ca lumea crede că asta e niște brașoave de astea. Asta lucrează. Atât mă refer că oamenii care sunt oameni avansați, cumva evoluați, conștienți și se opresc, dacă văd că au probleme și se opresc, dar eu să mă opresc o leacă și să mă gândesc și cu viața mea, da? Deși nu merge, deși nu se întâmplă, deși la altul se întâmplă, dar la mine nu se întâmplă. Și stau eu câte, de exemplu, spectatorii pe Instagram, da? Tu știi și asta e Instagramul, că e puterea, Doamne ferește. Și stau toți pe Instagram și se uită, că așa și-a cumpărat Porsche, așa și-a făcut buzle, așa și-a făcut țâțele, așa nu știu ce mai făcut, s-a măritat, gata, știi? Primul copil, s-a dus în Bali. Înțelegi? Și toată mulțimea, cu majoritatea, mulțimea, știi? Se uită. Și îi mănâncă pe dinăuntru tătea, ca știi? Zici, dar deși eu n-am, dar deși nu știu ce, cum tu vezi rezolva, e ca asta pentru mulțime, că de ăștia care au de tăcele, sunt mai puțini decât ceilalți. Foarte corect. Uite, la mine asta tare desori se întâmplă în cabinet, când noi discutăm cu clienții, îi zic, Fion, deși la dânsa toate lucrurile merg altfel, sau e că acolo așa, eu nu pot să spun și nici cum, dacă toate prietenii mei la dânsii foarte bine trăiesc cu soții, foarte bine merge și partea materială și ele tot timpul râd și la dânsii tot ok, dar la mine tot e tare hrenovă, Fion. Și eu zic, ok, dar eu zic că așa, dacă cinstit că noi de ani de zile ne cunoaștem, zic, eu le știu pe toate padrujile tale, cum majoritatea din la dânsii vin la mine, eu tot nu pot să-i spun care. Și că eu niciuna din trânsul n-am auzit să-mi spună că la dânsii tot e tare hrenenă. Și tot așa îmi zici, fix și spui tu. Cum așa?
Zic, e ca așa, știi care? Когда мы выходим в эфире, мы все улыбаемся, очень красиво показываем. Когда мы идем в гости с своими мужьями, вот так улыбаемся, у нас самое прекрасное. А на самом деле у них очень много проблем. И насколько они стараются выглядеть хорошо, говорит о том, что у них что-то проблема есть. Или там, или в реальной жизни. Потому что у человека, у которого на самом деле все очень хорошо, он не выражает это. Потому что у него настолько все хорошо, что это принадлежит ему. И он этим не хочет делиться со всем миром. Он может лишь делиться со своими близкими друзьями. А когда человек афиширует это везде, и везде это все показывает, это говорит о том, что у него есть две проблемы. Или это нереальность, которую он старается показать всему миру. Да, или у него проблемы в голове. И проблемы связаны с его личностью, которой ему не хватает. Если она очень счастливая, типа рядом, говорит о том, что она несчастлива рядом с этим человеком. Если она показывает, что у нее все очень хорошо, это говорит о том, что у них что-то на самом деле в душе нехорошо. И она старается выглядеть своим подобным. И это несчастные, чаще всего несчастные люди, которые ищут себя. Но я говорю одно, но меня радует, что они стараются, потому что хотят соответствовать чему-то. Но самое ужасное, что есть, aceea că ei încearcă să fie ca Tania sau ca Mania sau ca Ania, dar nici într-un caz ca dânsele. Și asta e foarte rău, pentru că este real că Universul sau Dumnezeu sau puterea sacrală să împlinească начальnicul dorința care e crede că e o vrea și e să fie nefericită. Da, și e să înțeleagă că a pierdut o parte mare din energia ei personală, cum s-ar spune, o dat toți banii ei de pe contul energetic a Universului pentru cei care ei nu-i trebuie. Dacă ea ar putea să-și reprezinte personalitatea ei cum ea este, așa deosebită, poate nu trebuie să o înțeleagă. Da, n-a să o înțeleagă, n-a să o înțeleagă. Dar asta e. Și e dacă primești ce îi aparține ei și e împlinit, e că acela e om fericit. Ăștia sunt foarte puțini. Dar eu i-am întâlnit și pur și simplu люди, с которыми можно кайфовать, с ними просто можно сидеть и чувствовать, что ты от него получаешь, и ты ему готов отдать все. И этот человек, понимаешь, это просто солнышко. Она приходит у тебя в кабинете, и ты с ним общаешься, и ты понимаешь, что ты ей на самом деле не нужен, она просто хотела с тобой пообщаться. Вот такие солнышки, их очень мало. Asta parcă nu știu cum, parcă împli energia, știi, adică o multiplică. E ca și, dacă noi tot am vorbit despre asta, despre, știi că sunt băieți, sunt fete care încă n-au perechile. Și ei caută, dar caută ca și cum să se mulțumească cu o relație oarecare și fericiți. Și tot timpul ea că vin și se plâng și spun, nu de unde să-l găsesc pe dânsul sau de unde să o găsesc pe dânsa, deși tăți au iubiți sau iubite, dar eu n-am iubit sau iubită, știi? Apoi și pot spui despre asta. Cum ar trebui să... Dar nici nu știu cum să spun, să caute sau să nu caute. Eu, de exemplu, sunt de părerea că fiecare vine când trebuie să vină. Asta e mai mult ca precis. Și doi la mână, ei trebuie să armonizeze înăuntru lor oamenii ăștia și își doresc. Pentru că noi sunt două polarități. Așa care noi îi spunem că e negativă și așa care e pozitivă. Și, de exemplu, dacă să o punem pe partea dragoste, asta e dragoste sufletească și dragoste trupească. Dragostea trupească, asta e și care e negativă, și sufletească, așa care e pozitivă. Но одна без другой в этом мире не может быть, как говорится. Это этот мир такой прекрасен, какой он есть. Și când oamenii sunt mai mulți axați azi, la momentul dat, așa stări, televiziunea, filmurile, discuțiile, să trezească mai mult partea care... Sufletească. Nu. Dar de ce nu? Că ultimul timp e numai sufletească. Da, asta e normal de tăti este. Asta e în sistema care caută partea duhovnicească a ta. Dar dacă te uiți... înseamnă că eu văd și ești vreau să văd. Dar dacă te uiți pe toată lumea, să vezi că pe tot locul e băgat sexul. Да, нормально. Și секс. Adică они пробуждают какую энергию? Низкую энергию. Низкая энергия очень грубая. И она всегда привлекает к нам... материалы. Да, и она к нам привлекает
грубых отношений. А грубые отношения всегда какие? Așa au venit, s-au dus, s-au terminat și până la urmă partea că așa era nefericit și apoi zic, băi, deci nu m-am băgat și apoi dar pe el era numai nu știu cum și se întâmplă situația asta. Din cauza asta trebuie să fie două lucruri în armonie. Și întâi, dacă tu îți cauți o pereche de viață, pentru viață, cum s-ar spune, ты должен к этому идти. И это должно быть связано с тем. А сейчас у нас то снизу связано с то сверху. Adică noi întâi trebuie să știm așa nebun de cap în șie și apoi îmi zici, dar avea suflet? Nu avea suflet. De-am după și au 3 copii. Da. Și zici că, dar și de unde am ajuns și ne-a făcut vrăj, m-a hrănit cu ceva. Конечно, că te-a hrănit, dragul meu, pentru că erai oaie, din punct de vedere că tu singur asta cătai. Sau e așa căta. De atâta la momentul dat e foarte important ca oamenii să dezvolte dragostea sufletească despre ce și vezi tu. Ты смотришь в эту сторону, и ты это будешь притягивать. И внутри ты должен чувствовать эту любовь, как она должна выглядеть. В твоем сознании, внутри разума должно быть вот эти чувства, ощущения, осязания, притяжения, мысли, все, что связано с тем, что, как ты видишь это будущее. И потом материальное, что он должен быть такой приталенный, что у него должны быть такие кубики, что у него такие голубые глаза, что он и от него должна быть такая медитативная сяня и такой огромный кошелечек с деньгами. Да? Нет, это очень важно, потому что должна быть гармония. Ну как, он будет очень красивый, и ты должна будешь работать его держать. Eu vreau să zic că eu am avut și așa și am avut și așa, știi? Și om care n-avea nimic și era cu sufletul mare și om care avea tăcelea, dar mai puțin cu sufletul. Și în momentul de față pot să zic că e greu, știi, să găsești așa și așa. Găsești. Nu, mă refer că e greu în general să găsești așa și așa. Eu găsesc. Nu, găsești. Да, de găsit găsești. Și găsești. Știi de ce spun asta? Да, споня. Că даже в том, который очень материальный, если ты это ищешь, твоя энергия пробудет в нем духовная. И в тот, который очень духовный, твоя энергия пробудет в нем материальная. Să spune așa în lume, băi, ți-o chicat o femeie racavaia. Băi, te-ai luat cu dânsa și ai pierdut tot. Foarte corect. Pentru că tu ai atras întrânsa ca este să ducă numai pierdere. Dar dacă este că tu, măi, sunt surat cu dânsa și merge ca din apă. Pentru că e așa l-a dorit, că el și такой, который ей сделает счастье, благополучие. Она будет ходить весь день и будет себя красить помадой и будет говорить, а я хочу такие ногти. Și el poate să-i dea, pentru că eu trezit întrânsul energia asta. De atâta, e femeia, îndeosebi, e o energie foarte, foarte important pentru bărbat. Prin tânsa vine absolut toată energia cea mai puternică. Și tot e, poate să-ți iei tot. Ты faci chistol și te-o zvârlit. De atâta, будьте осторожны, мужики, с бабами. Надо быть очень осторожны. Știi, eu mă duceam la gândul că tot și dacă tu precis că ai văzut și așa cazuri în care o făcut și din trânsul nică și din trânsul tăt. Și mă gândeam să te mai întreb o chestie, ca de exemplu, dacă ai văzut că eu sunt omul care, normal că vreau să am un partener, dar eu nu-l caut, știi? Adică, nu știu, eu nici așa nici de gine cu mine. Eu mă duc acasă, îmi spun, fac amele treburi la toată ziua așa și eu îmi place atenția de la un bărbat sau ceva și tu spui despre asta, ea că deși poate să fie așa că eu, de exemplu, mi-a răspuns prin faptul că de genul că misiunea mea până când e asta și pe urmă așa e altă. Знаешь, как, știi cum asta lucrează? Majoritatea oamenilor care lucrează cu energiile, sau mai bine spus cu universul, foarte deseori întrânși sunt dezvoltate părțile polarității противоположной личности. Adică omul e creat din două energii, feminină și masculină. Noi asta te cunoaștem. Și în femeie foarte mult dominează, de exemplu, partea
feminină și apoi bărbătească. În bărbat dominează partea bărbătească și apoi femeiască. Dar la oamenii care au contact cu energiile sacrale sau lucrează cu lumea, majoritatea oamenilor în perioada dezvoltării se dezvoltă întrânși ambele. Și adică înăuntru tău există atâta energie masculină că partea ta feminină e împlinită. Și partea ta masculină e împlinită de la feminină. Și din cauza aceea că tu, для того, чтобы ты отдала энергию человеку, ты должна соответствовать той энергии, которая внутри, на уровне тому, что должно быть. Da. Și majoritatea desori se spune că oamenii ăștia nu sunt soară sau n-au femei sau nu se mai pot îmărita. Dar nu, că chiar și mă primesc de gen comentarii, știi? Că, da, când te măriți tu, înseamnă că tu vini și îmi spui, da, că vine vreo fată sau un vreun băiet și tu ne dai anumite sugestii sau anumite chestii, dar tu singur nu ești măritată, știi? Și pe mine cumva zic, da, eu sunt plinit cu mine, știi? Adică tu cauți măritată, eu nu caut, știi? Foarte corect. Și ca din cauza asta, majoritatea dintre înși într-atâta de împliniți, что они не стремятся притянуть к себе этого, и даже у них появляется какая-то осторожность к этому, для того, чтобы это не мешало ему быть тем, кто он есть, потому что так он выражается, это называется состояние мастера. Да. На самом деле мы не мастера, мы просто сами послушники, но внутри есть вот это как бы bucătăria mea să nu întâlcineva să fac porядcă nouă și să nu încurce, pentru că eu și ei fac tare corect. Dar e foarte important, oamenii ăștia și ei în viața lor timp pentru a fi oameni. Da. Da. Pentru a fi oameni, să iasă din haina asta, de ghid, de indicator, de așa. Să și om. Da, să mănânci răsărit. Să mănânci răsărit pe prelavcă, foarte corect, cu țigară în bot, să aibă plăcere de viață și el e om și să încearcă să dea voi sunt în lumea lui și să aibă încredere. Că это должно соответствовать тому, что в тебе. Că dacă în tine este așa energie, adică omul și al care să apară, sigur că el așa și protivoположная sторона всего это mai desori, adică departe de toate lucrurile astea. Dar el totodată, în partea lui din urmă, el e mai puternic și ca tine. Asta e fapt. Și oamenii ăștia tot timp, știi, ca și sunt ca apărătorii la așa oameni. Dacă îți găsesc perechea, pur и simplu, atunci вот такие люди, как ты, в том сосуде наполняются, и от того сосуда чувствуют защиту, и тогда ты становишься еще лучше, чем ты была. И за это, знаешь, что ты просто доверяешься Создателю, и Создатель тебе подарит то, что принадлежит тебе. И правильно сказал, все имеет время, свой час. Просто к этому ты должна готовиться. Почему готовиться? Для того, чтобы ты осознала, насколько пришло время, чтобы ты разделила свою кухню с тем человеком, которым ты с ним соответствуешь. Да. Mulțumesc. Cred că le-ai răspuns la atât ce au avut nevoie să audă. Posibil, dar așa eu leacă în limba rusă, leacă în română. Dar nu contează. Eu cred că noi am fost o țară destul de rusificată și în trecut și tu ai răspuns la întrebări cum ai simțit tu ca să răspunzi mai corect și nu că mai corect din punct de vedere gramatical. Nu, că eu pot să-i dau simți, știi, să dai dinăuntru, că nu poți degeaba să vorbești omul în chineză sau nu știu în ce limbă dacă n-a simți, știi? Adică și unde te pot găsi oamenii ca să vină la tine? Uite, amul la momentul dat, eu plec. Eu știu că tu pleci, dar eu zic că pe internet undeva, eu pe telefon. Acum să-mi fac o foaie și prin Instagram și cred că o să lucrez online cu lumea. Mai mult online, consultațiile și posibil și lucrările, dar o să-mi fac un oficiu aici în Moldova și o să fie un oficiu unde plec. Cu timpul o să afli mai mulți, dar sigur că toate lucrurile trebuie de pus, de legalizat, de făcut tot cum trebuie ca să fie, ca să lucrăm. Până când așa, pur și simplu a fost în cercuri de prieteni. Super, atunci. Eu îți mulțumesc, Fion, tu dacă vrei să mai spui ceva, așa ca pe final știi cum sfârșitul încununează opera. Așa și... Foarte frumos. Eu o să vorbesc iarăși în limba rusă, că eu cred că moldovenii noștri știu bine limba rusă și tăți bravo și noi iubim pe tăți.
Я считаю, что для каждого человека самое важное, чтобы он осознал, что он частица Бога. Это первое. А если он осознает, что он частица Бога, он осознает, что он любовь. А если он осознает, что он любовь, это означает, что он благополучный, счастливый и достойный человек в этом мире, жить в полном изобилии и полном развитии, удовлетворении и благополучии. Если человек это осознает и к этому будет идти, он сможет в этом мире создать те вещи, ради чего он пришел. Потому что когда человек внутри себя душой и разумом находится в гармонии, тогда в этом мире мы делаем самые лучшие вещи, самые хорошие, если внутри нас, конечно, есть понимание добра и зла, что хорошо и что плохо. И я желаю, чтобы каждый человек нашел гармонию между душой, духом, разумом и телом. Потому что человек соткан Создателем из 3, не 2, а 3 личностей. Личность тела. Потому что тело, она имеет свой язык, свой разум и свое понимание и чувство этого мира. Потом разум. Разум, который он находится внутри темной коробки, и на основе своего представления и слуха, которого неточного, и мирозрения, которое тоже неточное, и осязания, которое неточное, он выдает нам какие-то чувства и понимание этого мира. И очень важно, чтобы разум всегда находился в покое, в блаженстве и в радости, и в доверии своего Создателя, который его создал. Если он в гармонии с телом, это уже говорит о том, что человек еще ближе и ближе к подобию своего Создателя. А если еще и душа с духом, мы говорим дух и душа, как хочешь, она находится в наполнении тому, что непознанно, тому, что невидимо, тому, что божественно, тому, что чистое, тому, что прозрачное, и она в соответствии своего разума и своего тела, тогда получается, что в этом храме находится великий священник, душа. И тогда человек может в этом мире создать то, ради чего он пришел. Он может уйти с этого мира счастливый, ни в коем случае не жалея ничего и чувствуя, что он все успел сделать, ради чего пришел, и прийти в этом мире очень гордо, уверенно, что он здесь пришел в том месте и в том времени, где он должен быть. За это я говорю и советую всем людям в этом мире и всем их людей, всех наций, и всех культур всегда стремиться познать те знания, даже которые запрещенны. Но главное, чтобы они были во благо. Потому что лишь благо может человека вести к подобию Создателя. А если оно во зло, то оно всегда будет разрушивать вас вначале. Создателя никто никогда не разрушит, потому что он бесконечный и вечный, и он это все. Мы сами себя просто начинаем разрушивать и опять изначально начинаем все начать. Это очень тяжело, и для этого нужно миллионы лет. А для того, чтобы нам не тратилось столько времени, мы просто должны начать гармонизировать в себя вот эти 3 части. Если мы в них находим эту гармонию, тогда мы можем здесь и сейчас найти любовь. А любовь самое важное. Да. Любовь. Любовь всегда красивая, а красота это, как говорит мой друг, спасет мир, и все будет прекрасно. Da. Mulțumesc așa de tare. I-am avut o plăcere, știți, și eu aici cu tine alături și... Mi-a plăcut că am avut așa o discuție liberă și eu sunt sigură că la oameni să le placă tare. Să sperăm. Eu știu precis. N-are cum, dacă e despre bunătate și despre iubire, care trebuie să știi И despre начальник. Да, despre начальник. Да, noi iubim pe начальник, să iubim că el dă zarplată. Da. Așa că mulțumesc tare mult și ne mai vedem. Bun, da, Doamne, nu mă vin.